Costul emoțional al libertății într-o relație. Întotdeauna îl plătește unul dintre voi mai mult decât celălalt. Poate că în relația ta libertatea înseamnă că nu vă controlați programul, că fiecare poate face alegeri fără să ceară voie. Dar poate ai observa că libertatea asta vine cu muncă constantă, invizibilă. Efortul de a accepta schimbările celuilalt, de exemplu. Munca de a-ți înghiți frustrările pentru liniștea familiei. Încercarea de a renunța la ceva din ceea ce vrei tu pentru ceea ce vrea el sau ea. Munca aceasta de a te adapta când circumstanțele se schimbă. Asta se întâmplă în orice relație, fie ea tradițională sau inovatoare, cu reguli scrise sau nescrise. Și costul ăsta nu se împarte niciodată egal. Unul dintre voi cedează mai des, tace mai mult, se adaptează mai mult. Dar există și o recompensă, tot greu de observat la început. Celălalt te ajută să evoluezi când ești blocat, te ridică când ai căzut, se schimbă pentru tine când viața te schimbă pe tine. Face sacrificii din liberă alegere pentru ceea ce construiți voi împreună. Costul e inevitabil în orice relație, recompensa nu e garantată. Și nici costul, nici recompensa nu se împart niciodată perfect egal. În secolul trecut, două cupluri celebre au încercat să rescrie complet regulile relațiilor. Au negociat explicit fiecare detaliu. Un cuplu a rezistat 51 de ani. Celălalt s-a consumat în 4 ani. Amândouă au plătit un preț real, dar unul a primit și o recompensă care a meritat jumătate de secol de relație. Celălalt nu. Și când vei vedea ce au descoperit, vei înțelege ce face diferența între o relație care merită prețul și una care te epuizează fără să-ți dea nimic în schimb. Pentru că, vedeți, orice relație este un contract, chiar dacă nu e scris pe hârtie. Chiar, te-ai gândit vreodată ce ai semnat când te-ai căsătorit? Și nu vorbesc de hârtia de la starea civilă, vorbesc despre celălalt contract, cel pe care nimeni nu ți l-a citit cu voce tare, dar pe care toată lumea presupune că l-ai înțeles. Contractul care spune că nu te culci cu altcineva, că locuiești în aceeași casă cu partenerul sau că banii se împart într-un anume fel în familie. Nimeni nu ți-a dat o hârtie cu regulile astea ca să le citești înainte. Pur și simplu s-a presupus că le cunoști, că le accepti și că așa este firesc. Contractul funcționează pentru toată lumea și pentru că toată lumea înțelege ce înseamnă. Mama ta știe, vecinii știu, statul știe, până și copiii înțeleg. E un contract social, nu doar personal. Dar ce s-ar întâmpla dacă regulile ar putea fi altele? Dacă s-ar putea negocia de la început, dacă ai putea scrie propriul contract cu propriile reguli? Dacă ai spune, nu vreau regulile astea, vreau să negociez altele. Cele două povești reale pe care ți le voi împărtăși ne arată ceva esențial despre ce face ca o relație să merite munca pe care o cere. Primul cuplu, Simone de Beauvoir și Jean-Paul Sartre, au avut poate cea mai clară înțelegere din istorie. Și o să vedem cum arăta. Povestea începe la Paris în 1929. Simone de Beauvoir are 21 de ani, Jean-Paul Sartre 24. Amândoi sunt studenți la filosofie, Sartre îi propune ei căsătorie. Simon refuză și, în schimb, propune să stabilească împreună un contract explicit despre cum vor trăi relația. Un contract pe care îl numesc înțelegerea. Regulile erau foarte clare. Relația lor va fi ceea ce ei numesc iubirea esențială, fundamentul vieții lor, ceea ce contează cel mai mult. Și tot restul, alte relații, alte aventuri, vor fi iubiri contingente, temporare, trecătoare, care nu amenință miezul relației. Și mai era ceva crucial, transparență totală. Sartre să-i povestească lui Simon despre amantele lui, Beauvoir să-i povestească lui Sartre despre amanții ei.
Se întâlneau zilnic în cafenelele din Paris și discutau totul, inclusiv aventurile. În plus, au decis că nu vor locui niciodată împreună. 51 de ani au păstrat locuințe separate. Se vedeau zilnic, dar fiecare se întorcea acasă în spațiul lui. Și copii? N-au avut. Beauvoir mai târziu spunea că decizia a venit natural, fără să fie nevoie să o discute. Spune ea, nu voiam neapărat să am o reproducere a lui Sartre. Îmi era de ajuns unul. Și nu voiam nici să am o reproducere a mea. Îmi eram de ajuns eu însămi. Deci contractul lor spunea practic, poți avea orice aventură vrei, dar trebuie să-mi spui totul și păstrăm și spații fizice separate pentru fiecare dintre noi. E greu, nu? Pentru că presupune sacrificii clare de la început. Dar poate că tocmai de aceea a rezistat 51 de ani, pentru că era clar ce însemna, ce poți aștepta și la ce să renunți. Și știu ce gândești. Eu sunt căsătorit, normal. Sunt căsătorită, normal. Nu am înțelegeri de felul ăsta cu soțul sau cu soția mea și nu discutăm despre astfel de aventuri. Și ai dreptate, situația lor era extremă. Dar mecanismul e același și în căsătoriile normale. Și tu ai reguli nescrise despre ce e permis și ce nu este. Și la tine există muncă constantă, invizibilă, necunoscută. Beauvoir și Sartre au avut o înțelegere explicită despre aventuri. Tu ai o înțelegere implicită despre mii de alte lucruri. Cine renunță la carieră pentru copii? Cine face compromisuri pentru familia celuilalt? Cine își înghite nemulțumirile pentru liniștea în familie? Diferența este că ei au discutat regulile cu voce tare, iar tu le trăiești fără să le fi pus, poate vreodată, în cuvinte. Și amândoi, ei cu înțelegerea lor explicită, tu cu înțelegerea ta implicită, ați descoperit că munca nu se împarte niciodată egal într-o relație, că unul plătește mai mult. Să vedem ce spune Simone de Beauvoir despre asta la sfârșitul vieții. Când m-am uitat la ce a scris Beauvoir la sfârșitul vieții în memoriile ei, tonul nu mai era cel al glorificării sau al manifestului pentru o viață liberă. Cel mai probabil acum îți spui, dar dacă au rezistat 51 de ani, înseamnă că înțelegerea a funcționat, nu? Și la suprafață, da. Însă Simone de Beauvoir a scris ceva la sfârșitul vieții care schimbă complet perspectiva. Ceva ce nu spusese înainte în public. În cartea ei, din 1972, Tout confet, când făcea bilanțul vieții, Beauvoir nu retractează pactul și nu spune că a fost o greșeală. Dar recunoaște un lucru pe care nu îl spusese înainte, și anume că a plătit un preț pentru libertatea aceea. Că a fost gelozie, intensă uneori, că a fost vulnerabilitate repetată și că a fost multă durere. Și mai recunoaște ceva esențial, că pactul lor, deși teoretic simetric, adică amândoi aveau aceleași drepturi și aceleași libertăți, nu a fost simetric în felul în care l-au trăit. Pentru că Sartre era mai detașat emoțional, putea să trăiască aventurile lui fără să fie zguduit prea mult, în timp ce Simone era mai vulnerabilă. Și dezechilibrul ăsta, chiar dacă nu era intenționat, a produs suferință pe termen lung. Dacă ai observat vreo situație de cuplu în care regulile erau clare teoretic, dar costul emoțional era inegal între partenerii în practică, scrie, te rog, în comentarii asimetrie. Asta mă ajută pe mine să înțeleg dacă merită aprofundată această temă în alte clipuri. Așadar, asimetrie. Recunoști mecanismul, nu? În orice relație unul e mai detașat emoțional, celălalt mai vulnerabil. Unul poate suporta mai ușor conflictul, celălalt are nevoie de armonie. Și chiar dacă regulile sunt clare în teorie, în practică munca emoțională nu se împarte egal. Nu pentru că sunteți pur și simplu diferiți de la început, ci pentru că viața vă face diferiți și pe parcurs.
Unul își pierde jobul, are nevoie de mai multă susținere. Sau vine un copil și cineva trebuie să renunțe la multe elemente din viața personală. Contextul social presează mai mult pe unul decât pe celălalt. Bovoara a plătit mai mult decât Sartre. Tu plătești mai mult sau partenerul tău în relația ta niciodată nu poate fi perfect egal. Ceea ce a funcționat extraordinar de bine între Jean-Paul și Simon a fost colaborarea intelectuală, proiectul comun de gândire și scriere, stimularea reciprocă. Dar pactul nu a protejat intimitatea afectivă în felul în care poate ai crezut când ai auzit despre ei la început. A fost o alianță existențială puternică, da, dar nu a fost un refugiu emoțional stabil și predictibil. Și la final, când vorbește despre asta, Beauvoir nu propune pactul ca pe un model pe care alții ar trebui să-l urmeze. Dimpotrivă, vorbește despre cât de excepționale erau circumstanțele lor. Amândoi erau intelectuali consacrați, cu autonomie financiară, cu un refuz deliberat al normelor burgheze și cu o filosofie comună care susținea alegerea asta. Ea nu oferă o rețetă, dar oferă o mărturie despre ce a însemnat pentru ea această alegere, cu tot ce a avut mai bun, dar și cu tot ce a costat. Dar ce se întâmplă atunci când pactul nu este clar de la început? Când vine din criză, în loc să fie fundamentul relației? Când fiecare înțelege altceva despre ce înseamnă libertate? Asta au descoperit Ingeborg Bachmann și Max Frisch. Și povestea lor este mult mai sumbră. Mergem la Veneția, în 1959. Ingeborg Bachmann și Max Frisch sunt doi scriitori celebri, sunt în relație de peste un an, însă relația lor este în criză. Gelozie, neîncredere, Frisch are aventuri, Bachmann suferă și mai era ceva. Locuiau împreună la început la Zurich, apoi la Roma, în același apartament, fără spații de lucru separate. Frisch scria continuu, zgomotul mașinii lui de scris o făcea pe Ingeborg să nu se poată concentra la propria ei operă. Ea simțea că prezența lui constantă o sugrumă creativ, cu toate că era o poetă extraordinară și o mare scriitoare de piese de teatru. Într-un fel, partenerul chiar îi declanșa un blocaj al inspirației. Și mai era ceva subtil. Max Frisch era mai tradiționalist decât arăta la suprafață. Venea dintr-o căsătorie convențională, unde soția făcea treburile casnice, în timp ce el scria la mansardă. Și nu-i cerea explicații lui Bachmann pentru lucrurile astea, însă el se aștepta ca ea să-i ofere lui o viață mai structurată, mai domestică, mai ordonată. Ea simțea că trebuie să-i fie și parteneră intelectuală, dar și să mențină acest cadru domestic, care sunt roluri, de fapt, imposibil de reconciliat pentru o femeie care voia să fie și scriitoare și intelectuală. Deci când au decis să agreze reguli despre libertatea sexuală, la Veneția, au creat așa numitul Venedig-Vertrag, adică contractul de la Veneția. Ei încercau să rezolve doar o parte din problemă. Aventurile erau vizibile, conflictul despre ele era deschis. Dar așteptările domestice, rolurile tradiționale, lipsa spațiului fizic și intelectual, astea au rămas nediscutate. Ce spunea acest contract de la Veneția? Regulile spuneau că amândoi pot avea aventuri cu alte persoane, dar cu o condiție. Aventura trebuia să rămână doar fizică. Dacă începi să simți ceva real pentru cealaltă persoană, dacă devine serios emoțional, atunci trebuie să-mi spui, și-au zis ei. Altfel, tăcere, discreție. Fiecare își vede de viața lui. Sună rezonabil, nu? În teorie, da. Dar problema nu erau doar aventurile. Prima problemă. Cine decide când devine serios? Când exact știi că se trece de la o aventură fizică la un sentiment real? Și ce faci când realizezi că ai depășit linia?
dar e prea târziu să spui fără să distrugi totul. A doua problemă, mai mare. Contractul lor nu era clar de la început. Nu era fundamentul relației. Era o reacție la conflict, un conflict care deja era existent, deja rănise. Ei încercau să pună reguli după ce focul deja ardea, nu înainte să aprindă chibritul. Și poate aici te recunoști și mai mult, pentru că majoritatea relațiilor nu au înțelegeri explicite despre aventuri, dar au convenții implicite, care sunt la fel de vagi și la fel de reactive. Hai să ne mutăm împreună, fără să discutați cum se împart sarcinile. Hai să facem un copil, fără să negociați cine renunță la ce. Și apoi încercați să rezolvați conflictele renegociind obsesiv aceleași teme adiacente, dar fără să atingeți niciodată problema de fond. Și aici asimetria dintre ei a devenit și mai brutală decât la Beauvoir și Sartre. Pentru că Max Frisch era mai puțin vulnerabil emoțional, putea suporta ambiguitatea, putea trăi cu libertatea asta fără să fie zguduit prea mult. Însă partenera lui, Ingeborg Bachmann, avea nevoie de siguranță, de claritate, de predictibilitate. Nu putea. Iar în cei 4 ani care au urmat, relația lor a devenit o furtună constantă a acelorași teme. Cine a depășit linia? Ce înseamnă serios? Cine trebuia să spună cui, ce și cât? Scrisorile lor arată obsesia asta, reveniri repetate asupra acelorași reproșuri, promisiuni reformulate, speranțe reactivate și prăbușite din nou. Nu era un pact stabil care să funcționeze, era un șir de reproșuri continue care îi epuizau pe amândoi. 4 ani mai târziu, după ce s-au despărțit definitiv, Ingeborg a încercat să se sinucidă. Într-o scrisoare către un prieten apropiat, a numit relația ei cu Max cea mai mare înfrângere a vieții mele. A început să scrie un ciclu de romane numit Todesarten, moduri de a muri în viață, despre cum oamenii pot fi asasinați fără violență vizibilă, fără crime care lasă urme, prin cuvinte, prin tăcere, prin priviri care trec peste celălalt fără să-l mai vadă cu adevărat. Moduri de a muri în viață. Dacă ai observat vreodată acest tip de violență invizibilă într-o relație, te rog să-mi lași un comentariu. Chiar vreau să știu dacă experiența asta are corespondent și în observațiile voastre. În 1973, în timp ce lucra la aceste cărți, Ingeborg a suferit arsuri grave într-un incendiu în apartamentul ei din Roma. A murit 3 săptămâni mai târziu, la 47 de ani. Poliția a concluzionat că incendiul a fost provocat de o țigară. Sinucidere sau accident? Misterul rămâne. Dar metafora supremă e aceasta. Relația a ars, literal. Deci ce face diferența? De ce un pact rezistă 51 de ani, cu durere, și altul arde, se consumă în 4 ani? Cred că diferențele sunt clare acum și mai simplu de înțeles pentru relațiile din viața obișnuită. Beauvoir și Sartre au avut un pact clar, stabilit de la început și nu a fost conceput ca o reacție la criză, ci ca o fundație a relației lor. Era conceptualizat filozofic, asumat public, cu reguli precise. Și foarte important, ei nu au locuit niciodată împreună. Fiecare avea spațiul lui fizic, fiecare avea biroul lui, nu aveau așteptări domestice unul de la celălalt și nu aveau roluri tradiționale. Pe când Ingeborg și Max au avut un pact vag, reactiv, venit dintr-o criză deja existentă. Mai mult de atât, ei deja locuiau împreună, în același apartament micuț, fără spații separate de lucru, cu așteptări tradiționale, nediscutate, despre rolurile din familie. Pactul despre aventuri încerca să rezolve doar o parte din problemă, ignorând tot restul. Și poate gândești, dar eu locuiesc cu partenerul meu.
E normal să fie așa. Da, e normal. Majoritatea căsătorilor sau relațiilor funcționează cu coabitare. Dar întrebarea rămâne: aveți spații fizice sau psihice unde fiecare poate respira separat? Sau singurul mod în care funcționați e ca unul să fie mereu disponibil, să renunțe la spațiul lui? Pentru Bachmann, problema nu era că locuiau împreună. Problema era că ea trebuia să fie și parteneră intelectuală și să mențină cadrul domestic, în timp ce el doar scria. Și asta se întâmplă și în căsătorii normale. Ea lucrează full-time și ține casa și crește și copii, în timp ce el lucrează full-time și consideră că restul este treaba ei. Și în astfel de situații costul nu este egal. Dar întrebarea care se ridică, cred că este asta. Dacă alegi să rămâi, primești ceva în schimb care merită? Pentru că diferența esențială, cea care explică 51 de ani versus 4 ani, nu e nici claritatea, nici spațiu. Este reciprocitatea recompensei. Simona a plătit un preț real. Gelozie, vulnerabilitate, durere. Dar a primit în schimb 51 de ani de stimulare intelectuală intensă, un proiect comun de viață și de gândire și un partener care a luat-o în serios ca gânditoare. Ingeborg a plătit un preț real. Lipsa de inspirație, epuizarea, prăbușirea sufletească. Și nu a primit nimic din restul celorlalte lucruri în schimb. Max nu a ajutat-o să evolueze. Chiar am curajul să spun că i-a blocat evoluția. Nu a ridicat-o când căzuse și, într-un fel, a profitat de vulnerabilitatea ei. Deci ce ne învață aceste două povești? Că orice relație presupune muncă constantă. Relație tradițională sau inovatoare, cu reguli scrise sau nescrise, cu pact clar sau haotic. Nu există premise care să te protejeze de loviturile vieții, de evoluție, de schimbare constantă, de presiuni sociale asimetrice, de circumstanțe care fac ca unul să cedeze mai mult. Costul e inevitabil și nu se împarte niciodată perfect egal. Dar există și o recompensă posibilă. Celălalt te ajută să evoluezi când ești blocat, te ridică când ai căzut. Se schimbă pentru tine când viața te schimbă pe tine și face sacrificii din liberă alegere pentru ceea ce construiți împreună. Cum spuneam, recompensa nu e garantată, dar când există, face ca relația să merite. Deci, întrebarea nu este: pot fi relațiile care sunt create dincolo de modelul standard o alternativă validă? Cred că întrebarea este: plătești un preț în relația ta? Da, inevitabil. Dar primești ceva în schimb care merită? Când te vei uita înapoi la sfârșitul vieții, vei putea spune cu sinceritate: a fost și greu, dar am primit în schimb ceva ce a meritat? Dacă episodul ăsta ți-a fost util, te rog apasă like. Asta mi-arată că merită să continui seria. Și abonează-te ca să nu ratezi episoadele următoare. Și dacă vrei să mergi mai adânc în temele astea, te rog, devină membru. În camera membrilor discutăm mai aprofundat și avem materiale suplimentare. Mulțumesc că ai fost alături de mine astăzi. Până data viitoare, să fim bine!